Continuăm discuția noastră cu vicepreședintele Comisiei de Agricultură, europarlamentarul Daniel Buda. Mulțumesc foarte mult pentru prezență. Română, mulțumesc pentru invitație. A fost o perioadă complicată, cu multe crize în zona de agricultură, generate, sigur, de toate situațiile prin care am trecut. Cea mai recentă criză pe care trebuie cumva să o manageriați este cea legată de cereale. Ce soluții sunt la nivel european? Dar aș putea spune că suntem într-o perioadă complicată din acest punct de vedere, dat fiind faptul că, așa cum se știe, se discută de ceea ce înseamnă prelungirea interdicției de export a cerealelor din Ucraina către cele 5 state membre. Foarte multe state membre ale Uniunii Europene se opun această chestiune pe considerentul legat de împrejurarea că s-au primit compensații financiare de către aceste 5 state membre, însă, în opinia mea, acele compensații financiare sunt insuficiente pentru a compensa pierderile de venit. Marea problemă, știți care este, și din păcate nu vreau să mă suprapun cu o parte din discursul lui Putin din acest punct de vedere, este legat de faptul că o parte bună a acestor cereale, în speță 45% din cantitățile de porumb și 35% din cantitățile de grâu, au rămas în Uniunea Europeană. Cu alte cuvinte, în loc să plece din Ucraina către zonele africane, acolo unde se moare de foame în această perioadă, aceste cereale au rămas în Uniunea Europeană și au pus presiune, evident, foarte mare pe piețele din aceste 5 state, România și Polonia, cu precădere. De ce s-a întâmplat lucrul acesta? De ce au rămas pe traseu? S-au pierdut așa pe... Explicația lor, a celor din Ucraina, a fost una destul de ne la locul ei, aș spune, odată în spațiu public, pentru că acolo s-au cumpărat. Sigur că aici sunt mai multe aspecte care trebuie să le discutăm. În primul rând, ar trebui să securizăm aceste cereale care pleacă din Ucraina, să ne asigurăm că ele, într-adevăr, se duc până în ceea ce înseamnă portul Constanța și de acolo mai departe câte zonele africane. Nu ne putem mărgini la ceea ce spun ucrainenii, să spunem, domnule, acolo se vând aceste cereale și de aceea au rămas în aceste piețe. Pentru că, până la urmă, ce se întâmplă? Să fie foarte clar, plecăm de la o nevoie stringentă și indiscutabilă de a sprijini mai departe Ucraina în toate eforturile de război, inclusiv în ceea ce înseamnă exportul de cereale. Dar, în același timp, nu poți să-ți creezi dificultăți majore pentru fermierii din România, pentru că îi pui în imposibilitatea ca ei să-și poată continua mai departe activitatea. Dimineața discutam cu fermier din regiunea Clujului, care lucrează undeva în jur de 300 de hectare, și spune că la floarea soarelui, de exemplu, este pe minus cu 1200 de lei. Adică dacă acești oameni mai departe nu vor putea să-și vândă produse, repet, astăzi, când avem o interdicție de import de floarea soarelui, dacă mai departe această interdicție va fi eliminată, atunci acești oameni nu o să aibă unde să-și vândă cerealele și nu vor mai avea banii necesari și suficienți să-și păstreze mai departe activitatea. Ei, și atunci, sigur că da, soluția corectă la nivel european care este? Soluția corectă este să asigurăm un tranzit sau un transport a acestor cereale din Ucraina către zonele africane. Și am spus foarte clar Comisarului pe Agricultură că ar trebui Comisia Europeană, prin acele structuri sau prin acele ONG-uri care cumpără alimente în cadrul unor programe internaționale pentru combaterea foametei, să cumpără aceste cereale direct din Ucraina și să le dea în aceste zone sau să le doneze în aceste zone. Din nefericire, nu s-a găsit aici un element de echilibru și din acest motiv, iată că suntem puși în situația în care să arbitrăm, dacă vreți, un război între fermierii din România, Polonia, Ungaria, Bulgaria și fermierii din Ucraina, ceea ce este incorrect. Aș putea spune că aici este vorba de o incapacitate a Comisiei Europene până în acest moment să găsească o soluție adecvată la această problemă. Și eu cred că, până la urmă, va trebui să găsim acele mecanisme prin care să ajungă aceste cereale, repet, din Ucraina în celelalte zone ale globului. Și mai este un alt aspect despre care nu putea să vorbește foarte mult și la nivel european. Mai oameni buni, nu poți să transporti pe căile rutiere din România și pe căile fluviale și navale din România foarte multe cereale dacă nu faci investiții majore. România a făcut investiții substanțiale în această zonă, dar nu poate să fie lăsată singură în momentul de față în ceea ce înseamnă acest efort. Astfel încât avem nevoie de bani cu subiect și predicat pentru ceea ce înseamnă dezvoltarea infrastructurii de transport, fie pe cale ferată, fie transport rutier, fie naval. Vreau să vă spun, am fost în portul Constanța, la Galați, împreună cu colegul Herbert Dorman, cu Norbert Linz, președintele Comisiei de Agricultură. Am vizitat acea zonă și linia de cale ferată este cu un ecartament diferit. Nimeni, până în momentul de față, nicio țară membră a Uniunii Europene nu a trimis o locomotivă și un vagon de cale ferată în zonă ca să fluidizeze acest trafic de tranzit de cereale. Ori este o chestiune de timp, am spus și colegilor din celelalte state membre ale Uniunii Europene, este o chestiune de timp până când aceste cereale vor ajunge piețele din Franța, Germania, Italia și așa mai departe și vor pune presiunea acolo. Ori eu cred că este important să găsim acel punct de echilibru, așa cum am spus, ca aceste cereale să ajungă acolo unde este nevoie într-adevăr de ele. De la cereale vă duc la miere.
Pentru că aveți în Comisia de Agricultură și la nivelul Parlamentului European o discuție care ne interesează cu adevărat și ca simpli cetățeni, dacă vreți. Da, ca și consumator, în primul rând, aș putea să spun, și mai departe, nu doar ca și consumator, eu spun și ca și agricultor, pentru că să știți că una, sau că principala producție a albinelor nu este mierea, ci este polenizarea, și că agricultura ar avea de suferit foarte mult dacă n-am avea un sistem apicol foarte bine pus la punct. Și slavă Domnului că România, în momentul de față, este pe locul 2 la ceea ce înseamnă numărul de familii de stupi în, ca și țară. Discutăm în momentul de față, la nivel de Parlament European, o directivă privind mierea și, de fapt, micul dejun, pentru că avem și mierea și gemurile și sucurile, dar din punct de vedere al mierii, pe mine mă interesează ca și cetățean, ca și agricultor sau cum vreți dumneavoastră, ca toate cadețele de miere sau toate recipientele de miere să aibă inscripționate pe etichetă atât țara de origine, așa cum dorește și Comisia Europeană, dar eu mă duc mai departe și spun și procentajul, da, de miere care provine din, știu, Ucraina, pentru că Ucraina este o mare exportatoare de miere, China și alte state. Vreau să vă spun că Uniunea Europeană în momentul de față își asigură doar 60% din necesarul de miere, restul de 40% îl importă și, din nefericire, peste jumătate din mierea care este importată este miere falsificată. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că acea miere nu provine de la albine sau acele albine n-au avut un cules de pe câmp, cum se spune, ci au fost hrănite cu niște siropuri, fie de orez, fie de diverse alte cereale, și practic discutăm de o miere care este denaturată. Din nefericire, îmi spuneau experții din domeniu că cei din China au ajuns la un nivel de perfecționare încât falsifică mierea de o manieră în care nici cu laboratoarele noastre din Uniunea Europeană nu putem să decelăm foarte bine care miere este falsificată. Păi și atunci cum facem? Una peste alta, ne perfecționăm și noi până la urmă, ținem pasul cu ceea ce înseamnă aceste noi metode de evaluare a mierii. Una peste alta, în opinia mea, este important să avem pe recipientele în care se vinde mierea și procentajele în care sunt, să spun așa, reliefate din diverse state membre ale Uniunii Europene pe de o parte, dar pe de altă parte și din afara Uniunii Europene. Pentru că consumatorul întotdeauna el trebuie să știe, să aibă posibilitatea de a-și face alegerile potrivit propriilor valori. Și atunci sigur că nu poți să faci acest lucru dacă scrii doar simplu pe etichetă miere care provine din China. Bun. Cât este din China? 90%, 95%, 1% și așa mai departe. Și de aceea cred că acest lucru va trebui să merge în această logică. Mai avem, în cadrul aceleași directive, discutăm, de exemplu, și pe ceea ce înseamnă compoziția de fructe pe kilogramul de gem. În momentul de față avem 250 de grame, 350 de grame, depinde de tipurile de gem, 450 de grame și se dorește creșterea cantității de fructe pe kilogramul de gem. Sigur că industria se opune la această chestiune, însă noi spunem foarte clar. E mai puțin profitabil pentru ei. Da, ce să pui, nu știu, într-un kilogram de gem, să pui 450 păi de grame acasă, de cum facem? Când facem pentru de fructe. Acasă, cum facem? Și atunci, evident că aici suntem oarecum într-un, pe contrasens cu industria și l-am transmis foarte clar acest lucru, că nu vom renunța la ceea ce înseamnă creșterea cantității de fructe în kilogramul de gem, pentru că vrem până la urmă, pe de-o parte, nu să asigurăm fermierilor posibilitatea de a vinde produsele, ci consumatorului. Tot timpul introduc în ecuația discuției consumatorul, el trebuie să fie cel care să fie satisfăcut de activitatea fermierilor. Există, spuneați, reglementări chiar și pentru zona de sucuri de fructe? Da, avem și pe zona de sucuri de fructe și aici referitor la ceea ce înseamnă calitatea de zahăr care este conținută în fructe și de asemenea și aici avem discuții legate de ceea ce înseamnă în sucuri, avem chestiuni legate de etichetate și aici de etichetare trebuie să știe consumatorul cât zahăr conține acea unitate de produs în așa fel încât să poată să decidă dacă îl consumă sau nu, pentru că pot fi unii care să fie diabetici, alții să fie în fază de prediabet și așa mai departe. Și atunci, sigur că consumatorul trebuie să aibă opțiunea și posibilitatea de a alege într-o formă sau alta. Ce înseamnă pentru tot ceea ce reprezintă agricultura românească aceste modificări? Ce au de făcut? Aceste modificări nu înseamnă altceva decât a oferi claritate pe de-o parte și piață de desfacere consistentă pentru agricultori, dar pe de altă parte aș pune înainte de toate pentru consumatori posibilitatea de a face alegerile pe care și le dorește în cunoștință de cauză. El să decidă ce fel de produs dorește să consume. E foarte important că regulile acestea vin de la nivelul Uniunii Europene, se vor aplica în toată Uniunea Europeană și se caută și o variantă de a ne proteja, să spunem, de statele care nu fac parte din Uniunea Europeană. Care e mesajul pe care îl transmiteți în finalul emisiunii noastre agricultorilor care vă urmăresc?
să fie conștienți de faptul că aici la Bruxelles suntem alături de ei, că la Bruxelles facem tot ceea ce este necesar pentru că ei mai departe să poată să-și desfășoare activitatea și să vadă în instituțiile europene ca niște, niște parteneri și nu niște dușmani și așa mai departe, pentru că acest curent naționalist este unul care prinde foarte mult și că Uniunea Europeană este alături de fermierii din România și din toată Uniunea Europeană încercând să găsească soluțiile cele mai bune pentru că ei mai departe să poată să desfășoare activitatea și să garanteze ceea ce numim noi securitatea alimentară, adică accesul la alimente de calitate și la prețuri rezonabile. Mulțumesc foarte mult, Daniel Buda, pentru prezența dumneavoastră. Ne revedem cu siguranță în lunile următoare aici. Mulțumesc la BIU. Pentru invitație. Vouă celor de acasă vă spun să rămâneți pe Antena 3 CNN sâmbătă de sâmbătă la 9:30 ne întâlnim la BIU. Cu bine și sănătoși să fim!